Mulți știu de penitenciarul Pelendava din Craiova ca fiind pușcăria atacată de multe ori de hoți. Odată s-a furat gardul, iar cu altă ocazie a fost spart magazinul de unde se aprovizionau cadrele unității și deținuții. Însă, dincolo de acestea, unii dintre angajații pușcăriei vorbesc de marile infracțiuni care se comit dincolo de zidurile închisorii, și anume angajări pe ochi frumoși și falsuri în înscrisuri comise de comandantul pușcăriei, subcomisarul Oana Valeria Tașcău. Au fost și furturi din incinta unității de către persoane necunoscute, ultima în martie 2013, dar acum câteva zile o comisie de inventariere a constatat lipsa unei cantități foarte mari de orz, 250 de tone de orz, în valoare totală de 1 miliard 850 de milioane. Toate aceste lucruri se datorează prostului management al directorului unității și a deciziilor foarte proaste pe care le-a luat la începutul anului 2013 în încercarea de a-și instala oameni de încredere și servili în anumite posturi. A lăsat două din cele mai mari gestiuni ale unității fără un gestionar. În această perioadă de aproape 10 luni de zile, oricine a intrat în acea gestiune, nu a existat un control efectiv al ce se scoate din aceste gestiuni. Și odată cu predarea, primirea acestei gestiuni către o altă persoană, s-au constatat aceste lipsuri. Tot urmarea unor decizii prin care a încercat să-și numească oamenii proprii de încredere, fără nicio pregătire în domeniul agrozootehnic, a pus un șef de garaj ca coordonator al sectorului de exploatare de la fermele unde sunt 900 de hectarele de pământ. S-a ajuns în situația ca tot urmarea și a altor decizii proaste, unul din tractoarele de mare tonaj să fie stricat de unul din oamenii ei de încredere, tractor al cărui reparație a costat 70 de milioane de lei și a dus la o întârziere a lucrărilor agricole, astfel încât în primăvara anului 2013 peste 300 de hectare au rămas nearate. Singura șansă a fost să le dea în arendă ulterior. Au fost date profesorului Gavrilă Marin, care, conform contractului de arendă, trebuie să dea ca dijmă aproximativ 350 de tone de porumb boabe. Ca să nu fie deconspirată, șefa penitenciarului Pelendava a luat unele măsuri fără să-i pese că subalternii ei știu cum își păzește scaunul de director. Date false a făcut. Mai multe documente care priveau activitatea anterioară sau documente întocmite de organele de control din anul 2012 au fost falsificate prin menționarea de către directorul unității a așa ziselor măsuri propuse de întocmirea planurilor de remediere în ceea ce privește și siguranța cerealelor, a magazinelor, a modului de inventariere. Documente, de fapt, mențiuni care nu au existat la momentul respectiv și au fost falsificate aceste documente în data de 26/9/2013. Acestea nu sunt însă singurele acuzații venite din partea cadrelor de la Pelendava. Mâine vă prezentăm și cum își decontează directorul cheltuielile pe chiriile și ce avere are dincolo de declarația postată pe site-ul ANP. Dar pentru început am vrut să aflăm și care este poziția conducerii penitenciarului. Oana Valeria Tașcău a refuzat interviul pe motiv că trebuie să-i trimitem documentele pe care le-am primit de la sursele de încredere. Am revenit cu o solicitare la purtătorul de cuvânt, însă acesta nu a mai avut răspuns.